Bună seara! Domnule general, în retragere, aviator, emblematic pentru armata română și pentru istoria noastră, care, iată, este în călărie, domnule general, comandant al garnizoanei Sibiu, domnilor ofițeri, studenți, studente, onorat auditoriu, prezența dumneavoastră nu face altceva decât să certifice o continuitate a unor valori și o predare de ștafetă, putem spune, între cei care au construit istoria, o istorie încă vie pentru noi, și cei care încercați să o duceți mai departe. Nu vom spune foarte multe cuvinte înainte de a proiecta filmul pregătit pentru această seară. O să-i dau cuvântul regizorului acestui film documentar să vă spună câteva cuvinte. Vom rula filmul, care durează aproximativ 18 minute, după care vă vom ruga să vă spuneți părerile și poate reușim chiar un dialog între cele 2, 3, 4 generații, iată, care sunt aici să certifice această continuitate pe care a unor valori, pe care armata le duce cu onoare mai departe. Domnule Octavian, repede, vă invit să spuneți câteva cuvinte despre filmul dumneavoastră. În primul rând, vă mulțumesc pentru prezență. Vreau să fiu scurt. Despre film, vă pot spune că este o producție a Asociației de Artă și Film din Sibiu, Nova Polaris. O să mă rezum la aduce câteva mulțumiri participanților la realizarea acestui film și colaboratorilor, după care ne vom uita la proiecție și ceea ce voi avea de spus sau vom avea de spus se va vedea pe acest ecran. În primul rând, mulțumiri domnului general Radu Todor pentru mobilitate, pentru felul în care ne-a primit și ne-a ajutat în a aduce în aminte lucruri de demult. Trebuie să mulțumesc și colaboratorilor și prietenilor cu care am reușit să realizez acest film. Producătoare Cornelia Buju, Tudor Porumb, Călin Blaga, profesorului Vasile Rusu pentru găzduirea și multor alții pe care îi veți vedea pe generic și poate, chiar dacă nu sunt prezenți aici, le adresez multe mulțumiri. Nu vreau să mă lungesc, ne uităm la film și după aia vă invit la un dialog cât mai viu și mai interesant pe tema filmului și știu, poate aveți alte curiozități. Vă mulțumesc mult și să stingem lumina. Am avut șansa, marea șansă a vieții mele, ca pilot, a fost să am comandanți de așii aviației române din aviația de vânătoare. A fost vocația mea, pilot și nu orice pilot, dar nici o categorie în afară de vânătoare. Vânătoarea pentru că aia e luptă cavalerească, pilot cu pilot.
Sperăm că v-a plăcut. Dacă sunt printre dumneavoastră, dintre cei care vor să chiar să atace filmul lui Octavian Repede, vă rog chiar să o faceți, pentru că mi-a spus că este pregătit să-și apere propriul film. Până atunci, însă, domnule general, dacă doriți să spuneți câteva cuvinte, vă invităm la microfon. Bună seara, onoare să vă salut. Felicit pe toți cei care au avut această inițiativă de a scoate la lumină și a aduce în această după-amiază, în această seară la Sibiu, file din istoria poporului român, file din viața și destinul unui militar, destin legat de patrie, de onoare, datorie. Poate nu întâmplător astăzi sunt și studenții ai Academiei Forțelor Terestre, cei care s-au legat de țară, s-au legat de valorile acestea de stat și cred eu că vom duce mai departe această moștenire care ne-a fost lăsată, nu de o generație, de două, de trei, ci din moși strămoși. Au privilegiul de a lucra în forțele aeriene române. Știu ce înseamnă munca în echipă, știu ce înseamnă responsabilitatea, știu ce înseamnă viața de pilot, viața pe un aerodrom militar, știu ce înseamnă aștepta soarelui, aprigul vântului, ierbile rele. Nu am trăit niciun război. Adăugați ceea ce ați văzut, ceea ce au reușit acești minuni oameni care fac parte din Asociația Nova Polaris, cei care s-au alăturat unui destin, să ne aducă aminte despre istoria poporului nostru. Domnule general, mă înclin în fața performanțelor dumneavoastră. Ați fost un norocos, pentru că ați reușit să duceți mai departe ceea ce colegii dumneavoastră, chiar cu prețul vieții, au vrut să apere. Suntem și noi norocoși la rândul nostru că avem plăcerea de a cunoaște. Suntem norocoși pentru faptul că putem să privim înainte cu mândrie. Am onoarea să vă salut. Mulțumim, domnul general, pentru frumoasele cuvinte. Îl invit pe domnul general Teodoru să vină la acest microfon să răspundă, dacă doriți, da, dacă doriți să spuneți câteva cuvinte de la microfon, vă invităm. Fie dânsul ultimul și atunci, da, să vedeți, credeam da? că, da, poftiți atunci și după aceea vom expune întrebările dumneavoastră. Geam are în rezervă Neagoe Visarigon și am două motive foarte serioase să spun câteva cuvinte. Unul, în calitate de președinte al Asociației Naționale Cultul Eroilor Regina Maria, cu o filială puternică la Sibiu, vreau să mulțumesc domnului general și realizatorilor fundației respective pentru acest film deosebit, care, alături de alte lucrări, reușește să mențină în conștiința românilor și, iată, să asigure și în conștiința tinerei generații evenimente, fapte de eroism deosebite, care au făcut ca România să fie astăzi ceea ce este, și să invit fundația care a realizat acest film să colaboreze cu filiala Sibiu a Asociației Naționale Culturii Eroilor în realizarea altor asemenea produse deosebit de valoroase, în care putem să menținem, cum spuneam, în conștiința generației prezente și viitoare, fapte de arme deosebite din istoria noastră. Al doilea motiv pentru care nu neapărat de intervine este faptul că și eu am lucrat în forțele aeriene, am scris istoria artileriei și rachetelor antiaeriene române în 3 volume. Artileria antiaeriană, în cei care nu știți, e inamicul aviatorilor. Noi am fost aliații domnului general în al doilea război mondial și vreau să știți că artileriștii antiaerieni au doborât foarte multe avioane împreună cu piloții de vânătoare din armata română în atacurile menționate executate asupra capitalei sau asupra zonei petroliere Ploiești. În față felicitări la mai multe asemenea realizări și e bine să ne dăm mâna cei care avem preocupări în acest domeniu al istoriei, al
cinstirii eroilor neamului, să aducem în continuare noi elemente și lucruri neștiute, necunoscute, care se pot pierde dacă cei care le-au trăit, cei care le cunoaștem, nu le menționăm în reviste, în filme și în alte lucrări care să rămână posterități. Mulțumesc încă o dată, felicitări! Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru cuvintele și pentru intervenția dumneavoastră. Microfonul rămâne deschis. Cine dorește poate să vină să spună câteva cuvinte, impresii poate despre film, sau, dacă îl invităm pe domnul general în retragere, Teodoru, la microfon, puteți de pe locurile dumneavoastră să-i adresați întrebări, de lămuriri, orice doriți să îi spuneți. Așteptăm deci microfonul deschis pentru dumneavoastră, dacă doriți să interveniți. Da, vă rog, poftiți. Vă prezentați la microfon și apoi vă cunoaștem mai bine. Am onoarea să vă salut. Sunt colonelul Mircea Tănase, redactor șef la revista Gândirea Militară Românească, revista statului major general. A fost o deosebită surpriză pentru mine. Am venit pentru altceva în garnizoana Sibiu, dar domnul general Bărsan mi-a mai oferit din o plăcută surpriză, întâlnirea cu domnul general Radu Teodoru. De ce vreau să... Două chestiuni aș vrea să le aduc în atenție. În primul rând, să felicit realizatorii acestui film și, așa cum spunea și domnul general Bărsan și domnul general Neagoe, să facem front comun și să aducem în atenție faptele de armele ale înaintașilor noștri, ele să rămână înscrise în Cartea de Aur a poporului nostru, pentru că altfel se pierd. Și vin și completez aici că în aceeași idee noi lansăm revista Gândirea Militară Românească, lansează, cred că la sfârșitul lunii acesteia, o variantă, sau să zic, o realizare asemănătoare celor pe care dumneavoastră astăzi ați promovat-o. Este vorba de filmul Vânătorul Imperfect, realizat de studioul cinematografic al Armatei, care are ca erou, protagonist, pe generalul Ion Dobran. De asemenea, un aviator la venerabilă vârstă de 90 și de ani. Vă mulțumesc că m-ați completat, dar e la fel de vivace și de dornic de încă aventură aviatică ca și dumneavoastră. L-am cunoscut, iar filmul, vi recomand, este făcut într-adevăr într-o manieră asemănătoare și, zic eu, demnă de toată lauda, ca și acesta, deci de profesioniști, și la fel are această încărcătură emoțională care, zic eu, va strâni interesul celor care îl vizionează. Încă o dată, sunt bucuros că am participat la această manifestare, fac o mică completare asemănătoare cu Adungeanul Neagoe și eu am trăit viața pe aerodrom vreo 25 de ani ca parașutist militar și, într-adevăr, aceste evocări chiar reprezintă și pentru mine o mare provocare, o mare trăire emoțională. Domnule general, același omagiu, aceeași recunoștință și să vă dea Dumnezeu în continuare viață lungă și să ne mai scrieți, pentru că dumneavoastră, încă nu s-a specificat aici, dar probabil să mă face și această mențiune, sunteți și autorul unor cărți de succes pe tema aviației. Am onoarea să vă salut! Vă mulțumesc, mă bucur că, iată, se împletesc și se continuă unul pe altul cuvintele care se rostesc aici. Mai avem pe cineva care dorește să spună câteva cuvinte, vă rugăm. Poftiți la microfon. Și provoc, ați auzit că să nu vă fie teamă, provoc dintre studenții Academiei, un rog student, o domnișoară studentă, pregătiți-vă să veniți la microfonul deschis. Au vorbit generali și colonei, fiți și dumneavoastră generalii și colonei viitorii ai Armatei Române și deschideți provocarea deschisă la microfon. Doamnelor și domnilor ofițeri și civili, dacă stăm bine și ne gândim fiecare la biografia lui, la biografia părinților, la ceea ce am învățat, fie în școală, fie de bunăvoie în atâtea biblioteci, fiecare generație are nevoie de un model. Un model nu neapărat didactic,
deci oarecum represiv, de libertate și așa mai departe, ci un model uman. Între dumneavoastră am eu norocul de o viață să fiu atașat sufletește de omul care a devenit eroul acestui film, care, zic eu, este numai un început. Experiența dânsului este enormă, din toate punctele de vedere. Îndemn de cei tineri să caute cărțile sale, absolut toate, începând cu cartea debutului, care CV-ului la vremea aceea, și chiar de atunci încoace, îi face mare cinste. E vorba de o primă carte, un prim roman, dedicat celui dintâi Mihai Viteazu. Autorul a parcurs călare și pe jos tot teritoriul, toată arena de luptă între cele două capete de război din vremea aceea, care este aici în apropierea noastră. Vestitul Schellenberg, cu o semnificație istorică, cu totul deosebită în istoria noastră. Deci, într-un cuvânt, sunt dintre cei care l-au cunoscut din tinerețe. Eu aveam 18 ani, de cei mai tineri membri ai Senatului Literar Orizontul Noi, și îl aveam mentor pe actualul general, pe care noi să lăturim acum, și cinstim cu dragostea noastră, sigur o diferență de ani, dar felul cum a procedat cu cei mai mici ca vârstă, ca experiență, i-a arătat că este, în primul rând, un om. Și un om este, după judecata mea, ca profesor cu obiective didactică activă de peste 40 de ani, cel mai frumos cuvânt, din care derivă, fără ca și poate, cuvântul omenie. Eu sunt someșan de Paște și dacă întâlneai de sărbători sau un eveniment familiar pe cineva gătit frumos în costum național, unde vă duceți? Mergem în omenie. De unde veniți? Am fost pe omenie. Cuvântul acesta are o familie foarte bogată, se știe că este puțin traductiv, este în același timp semnificativ pentru neamul românesc. Într-un cuvânt, cred că nu se departe de sufletul său, de prietenul meu general, Radu Teodor, cu viața întreagă, să vă mărturisesc că sufletul nostru ca oameni îi dau dreptate lui Eminescu, că poporul român este un popor atât de tolerant, din toate punctele de vedere, și este atât de nefericit în toată istoria lui, pentru că toată istoria lui, îl citesc, a fost și încă este un cir de martiri, de sacrificii. Vă îndemn cu tot sufletul să îi purtați cărți, mă adresez celorlalți să iubiți, să știți, să ne spunem că există între lor. Vă mulțumim foarte mult. Da, vreți cineva să spuneți? Da, vă dă. Vorbiți acolo? Nu e nevoie să durăm. Copii. Aude, da. Eu sunt membru al Senatului Domnului Păceanu de Militar. Și vreau să spun ceva în legătură cu aviația de la Braș. Domnul general Radu Teodor ne-a povestit cândva aici la o ședință că a fost profesor la școala de aviație din Media. Era cât pe zi să fii coșular și acolo. Cu câțiva ani înainte, doar a fost eu atunci. Însă n-am avut ocazia să facem cursurile pentru că s-o rezist la școală atunci. La Braș, în 1944. Era școlar acolo și făceam un curs de aviație. Rezista una ceva noțiuni de atunci, forța de sustentare a avioanelor, așa mai departe. Aveam un aerodrom acolo, cu avioane biplane. Pentru că făceam cursul de aviație,
vizităm aeroportul. Dacă văd și acum cu scria o tabliță pe avion de recunoaștere și bombardament. La una direcție, a venit un aviator din Lățul ceva Lățul, de aviație și despre experiența din război. Domnule general Radu Teodoru ne povestea despre răpărețele avioane sovietice. Au fost chiar așa de răpărețe, ne povestea, de exemplu, despre răpărețul avion tactic. Și că era formidabil. Aștepta să ne spună ceva de legătură cu aviatorii români. Dar ne povestea mai mult despre aviatorii sovietici. Confirmați, vă rog, domnule general Radu Teodoru, că erau de răpărețe avioanele tactice. Avioanele rusești erau de răpărețe. Dar o să vă răspund cu plăcere. În primul rând, vreau să-mi exprim sentimentul că mă bucur foarte mult că am apucat să mai cunosc ceva din viața domnului general Radu Teodoru. De altfel, cu câțiva ani în urmă, domnia sa a avut amabilitatea să-mi ofere un interviu care a văzut lumina tiparului în revista Cenacului Literar George Dăpârceanu, revista Rapsodia. De asemenea, mă aflu în momentul de față în derulare cu un alt interviu tot cu domnul general Paul Radu Teodoru pentru Observatorul Militar, în care este o istorie plină de fapte, cu domnul profesor Rusu ne-am stat și ne-am gândit ce să luăm. Totul este important. Un interviu care îl reprezintă și reprezintă generația dumnealui. Și țin să îi mulțumesc și să-i transmit salutul din tot sufletul, să trăiască, să fie cât mai des în mijlocul nostru, la cenacul nostru, și aș propune realizatorilor ca la întâlnirea Asociației Cadre Militare în Rezervă și Retragere din Sibiu să prezentăm acest scurtmetraj atât de important. Ar fi păcat să nu fie cunoscut de către camarazii noștri. De fapt, aici este președintele Asociației, domnul Hoel Părean, care în mod sigur gândește ca și mine. Și de asemenea, chiar și la Cenacul Literar. Ultima vinere din lună să facem tot ce e posibil să-l vizioneze și membrii Cenacului Literar George Dăpârceanu. Doar vreo două vorbe. În timpul războiului eram la o școală care pregătea specialiști pentru aviație. Eram o grupă de 7 elevi la Brașov, care făceam instalație electrică la avioane. Domnule general, cred că ați zburat pe un Messerschmitt cu instalația electrică făcută de mine. Șapte elevi am făcut la peste 200 de avioane instalație electrică. Când am fost repartizat aici la școala tehnică de ofițeri de aviație, imediat mi-a sărit în privire așa un grup de ofițeri tineri care imediat mi-a dat seama ăștia-s piloți opriți de la zbor, printre care era și tovarășul locotenent major Radu Teodoru, domnul general. Vă mulțumesc. Faptul că l-avem pe domnul general între noi dovedește că instalațiile electrice de pe Messerschmitt erau foarte bune, foarte bine puse la punct. Lăsăm microfonul tinerei generații.
Nu în mod obligatoriu. Oricum am aflat, am văzut din film că a fost avionul preferat de dumneavoastră. Pentru noi, cei de astăzi, nu mai vedem decât machete sau ne bucurăm de poveștile care ne-au rămas datorită oamenilor ca dumneavoastră. Generația tânără este invitată să ia cuvântul. Domnul general în rezervă, domnul general, domnilor colonei, stimată audiență, pentru noi, tânăra generație, este de bun augur să vedem astăzi printre noi un astfel de exemplu al armatei române, care a reușit în timpul cel de-al doilea război mondial să ne protejeze țara împotriva vrăjmașilor și care a reușit să treacă prin toate aceste momente grele. Aș dori să întreb pe domnul general cum se simțea atunci când era în aer, care era trăirile. Înseamnă că deja am deschis microfonul pentru domnul general. Vă invităm să veniți în fața noastră, să răspundeți provocării tinerei generații și totodată să ne spuneți și impresiile despre acest film. Nu vorbesc cu glasul meu, e un glas de împrumut, nu știu ce naiba s-a întâmplat, dar probabil vârsta. Întâi de toate, mă simt la Sibiu mai bine decât mă simt oriunde, în orice care garnizoană din țară. Cercul dumneavoastră militar este un cerc de excepție. Pe lângă manifestările de cultură, de literatură, de artă, iată că sunt și manifestări de genul acesta care reamintesc și vă reamintesc dumneavoastră ceea ce au făcut generațiile care v-au precedat. Sigur că filmul pe care l-ați văzut este un fragment din toată tragedia asta a celui de-al doilea război mondial, dar este excepțional făcut, în sensul că tinerii cineaști au mers pe esențial. Nu s-au pierdut în amănunte neesențiale și au reușit cu un personaj care la un moment dat s-a cam emoționat și nu este regulamentar, ca un general să se emoționeze, dar iată că se mai întâmplă. Au reușit să creioneze o atmosferă de război cumplit. Eu le mulțumesc pentru că, iată, e o perspectivă pe care mie mi-a scăpat, e perspectiva unei alte generații pe care trebuie să o acceptăm și nu numai să o acceptăm, dar trebuie să o aplaudăm. S-a pomenit aici de generalul Dobran. Suntem doi supraviețuitori ai flotilii 1 de vânătoare. Generalul Dobran, care mi-a fost și instructor de zbor și cu care am zburat plan la plan, și subsemnatul. Este întristător ca din splendida flotilă 1 de vânătoare, cea care a apărat cerul țării astea cu jertfe deosebite. Nu vreau să reamintesc decât ce a spus capitanul Alecu Șerbănescu, idolul nostru, al vânătorilor. Chiar dacă mă ridic singur, să nu spună nimeni că a intrat în țara asta ca într-un sat fără câini. A avut un destin tragic, cu 2 zile înainte de lovitura de stat, din august, a fost surprins, nu i-a mai funcționat radio-ul, sper că n-a fost electricianul care a șurubărit acolo, nu i-a mai funcționat aparatul de radio, era în formație cu locotenentul Dobran, pe atunci locotenent,
care l-a avertizat, în spatele lui venise un Mustang, a tras ca în poligon, pentru că, haide, să nu ne reamintim lucruri neplăcute. Au fost piloți de pe Mustanguri care au tras în piloții noștri care se lansaseră cu parașuta, niște lucruri abominabile. Iar dumneavoastră m-ați întrebat de IAC. IAC a fost un foarte bun avion de vânătoare care ne-a surclasat ca număr. Ei au avut foarte puțini piloți care au depășit 50-60 de victorii aeriene. Adevărul istoric e adevăr istoric. Piloții germani de vânătoare mergeau de la 300 la 400 de victorii aeriene în sus și nu avioane Bücher de școală, cum s-a întâmplat aici, și Mustanguri și avioane de ultimă generație și de mare performanță. Dar nu asta este subiectul. Eu mă așteptam și mi-ați face un mare serviciu dacă am și scris câteva cărți de război, de aviație, aviația română război, mă așteptam la mai mare agresivitate din partea dumneavoastră, a celor tineri. Agresivitate în ce sens? Să comentați cumva ceea ce ați văzut sau să supliniți golurile din eventualele goluri sau dacă emoția care v-a transmis-o munca acestor tineri cineaști v-a satisfăcut. Și e un lucru banal, un lucru comun, că transmitem de la generație la generație. Adevărul este ăsta. Bucurați-vă, într-un fel, că mai existăm câțiva din cei care am trecut prin coșmarul celui de-al doilea război mondial. Dumneavoastră ați îmbrăcat o uniformă. Asta nu este o uniformă de paradă, de ceremonii, este și de paradă și de ceremonii. Dar eu vă spun, cu toată sinceritatea și cu tot... Noi ne pregătim, dumneavoastră vă pregătiți să fiți ostași pe un câmp de luptă. Că se va întâmpla, că nu se va întâmpla, asta e harul istoriei să decidă. Vedeți dumneavoastră uniforma asta? Să știți că fiecare centimetru pătrat din țesătura asta e plină de sânge. Simbolic. Aerodroamele noastre sunt pavate cu litri, cu hectolitri de sânge. Noi nu facem metafore, eu nu fac metafore aici și nu fac literatură. Atunci când am îmbrăcat uniforma în plin război mondial, pe școala noastră militară, erau câteva nume scrise cu litere mari de lemn. Muntenescu, Craiu, erau numele piloților din primul război mondial. Iar când am depus jurământul pe drapel, noi am depus un jurământ să apărăm cerul patriei ăstea. Foarte puțini din noi n-au respectat acest jurământ. Mă bucur foarte mult că vă văd pe dumneavoastră cei tineri. Mulțumesc încă o dată celor doi cineaști pe care i-am găzduit și la Grădiștea să le arăt comoara de documente. Vă mulțumesc tuturor, în primul rând, și gazdii noastre permanente, Cercul Militar Sibiu. Mă așteptam și la niște întrebări mai corosive. Sunteți tineri, scoateți sabia. Ce nu v-a plăcut, ce vă place, ce ați vrea? Deci, din flotila 1 vânătoare, mai îl aveți pe fostul capitan Dobran, care a rămas unul din așii, ultimul as al aviației de vânătoare românești. 12 victorii aeriene și nu oricum. Și la americani.
era un test pe vremuri, doborât la americani. Adică era una să dobori un Mustang și aia era să dobori un Rata, să-i zicem. Momentele astea de istoria, mie îmi pare foarte rău că istoricii noștri, și cu asta închei, nu vreau eu să vă monopolizez aici timpul, istoricii noștri dau dovadă de o mare doză de lașitate și de irresponsabilitate. Să nu se supere. Eu sunt soldat, nu sunt diplomat și spun lucrurilor pe nume. Toată literatura mea este de asemenea francă. Cum este posibil să se treacă peste o epocă, războiul din răsărit? Nu noi am fost acolo? Nu noi am pierdut numai la Cotul Donului peste 130.000 de soldați? Este singura țară din coaliția antibolșevică care la Cotul Donului n-are un memorial. Au ungurii, care au dus acolo soldații noștri din Transilvania, au germanii, au italienii, memoriale splendide. La noi a fost un basarabean, un profesor universitar, care e economist la bază, la Cotul Donului, la Clețcaia, acolo unde a fost cea mai dârză încleștare între trupele noastre, un soldat la, poate sunteți și infanteriști aici, un soldat la 70 de metri, a fost o cacealma pe care ne-au tras-o aliații, scumpii noștri aliați germani, așa, și ce a făcut acest basarabean? A pus o cruce din 2 crăci de pom, luat, nu știu de unde o fi găsit el în stepa calmucă, 2 crăci le-a făcut o cruce și a agățat un tricolor dintr-o revistă. A avut la el o revistă cu un tricolor și a agățat un tricolor. Asta este recunoștința, tot cântăm eroilor, recunoștință și așa mai departe. Au pus acolo mii de litri de sânge românesc. Plugurile cazacilor scot din brazdă oasele soldaților noștri. Nu e admisibil. Mă rog, am luat-o, cum se spune, cu motorul în plin, dar trebuie să reduc motorul și să vin la aterizare, că altfel mă încing prea tare și nu e cazul, mi se încălzește uleiul. Vreau să vă pun o întrebare. Sunt un pasionat colecționar de machete de avioane din al doilea război mondial. A spus că ați ales să fiți pilot doar de vânătoare. Exista posibilitatea de a opta, dacă ești pilot de vânătoare sau pilot de bombardament în acel timp? Da. Da? Deci da. Această... Vă răspund imediat și vă și spun o chestiune mai nostimă. Școala era puțin eclectică și era cam pe fason franțuzesc. Și cam cum se repartizau în loc ca instructorii noștri de zbor, care aveau totdeauna o oglindă retro, dar nu prea se uitau în ea, și vedeau cum reacționează fizionomia elevului în anumite situații, să dea niște calificative și să spună, domnule, ăsta e bun pentru vânătoare, ăsta e bun pentru bombardament și așa mai departe. Să știți că nu aviația de vânătoare este eroina războiului. Cenușăreasa, aviația de observație, bombardamentul. Noi, dacă artileria antiaeriană se supăra foarte, mai ne ridicam cu 300-500 de metri deasupra, că nu ne verifica nimeni și nu. Așa. Dar nenorocitul ăla de la bombardament, care trebuia să zboare la aceeași înălțime, cu aceeași viteză, ca să poată să lanseze bombele pe obiectiv, era o țintă sigură. Nu mai spun de băieții de la observație, care erau pe niște avioane, noi le ziceam pruni. O coșgogea Namila cu 2 aripi, cu fuselaj de învelit în pânză, o minune cu o mitralieră în spate, adică o țintă sigură. Ăștia erau sacrificații, nu noi, vânătorii.
Vânătorii cavalerii aerului. Mă rog, cine a cules laurii? Aviația de vânătoare. 25 de victorii, 30 de victorii și așa mai departe. Deci, răspunsul la întrebarea dumneavoastră este foarte limpede. O școală care trimitea la vânătoare primii 15 din promoție, deci băiații care învățau foarte bine, știau matematică, așa, la vânătoare. Restul îi împărțea pe la așa. Și acum să vă spun cum să, și cu asta închei, cum să termină această selecție. Eu m-am nimerit să fiu printre aia 15 care au mers acolo la vânătoare. Au venit psihologii, nu erau psihologi pe vremea noastră, erau medici militari. Au venit cu o aparatură extraordinară. O namilă așa, o claviatură cu 7000 de becuri care trebuiau stinse într-un anumit ritm și într-un anumit regim pe care ți-l dicta doctorul. Spunea, domne, 110 becuri roșii, 7 albastre. Șeful nostru de promoție, fiul unui ofițer de contrainformații, căzut în mâna rușilor în Basarabia, torturat bestial și îngropat acolo. Șef de promoție adevărat, excelent pregătit la cursuri. Trecem la claviatura aia, la minunea aia. Șeful meu de promoție a făcut-o impecabil, impecabil, cu o repetițiune și cu o memorie fenomenală. Ne-a venit rândul și altora, printre care și subsemnatului și unui foarte bun prieten, un camarad care a murit într-un accident de avion. I-am stricat mașinăria pedagogului, psihologului. Le-am încurcat în toate felurile. Trecem la zbor pe avionul Messerschmitt 109 G6. Eu am trecut întâmplător cu un an înainte. Mă rog, așa se mai întâmplă în viață. Și a venit rândul șefului meu de promoție, cel care a realizat. Decolează în mod normal cu avionul acesta, care e foarte capricios, și în timp ce zbura, făcea turul de pistă, s-a schimbat vântul. Pe vremea aia, dar și astăzi, avioanele trebuie să aterizeze, să decoleze cu vântul în față, ca să le ușureze manevra, portanța. I se spune de jos, de la radio. S-a schimbat vântul, vino invers la aterizare. Niciun răspuns. Încă o dată. Vezi, sublocotenent sau ce era, vezi că s-a schimbat vântul, faci cu tare manevră, niciun răspuns. Am încremenit toți la sol. Băiatul vine exact cum a decolat, deci cu vântul în spate de data asta. Pune roțile la jumătatea aerodromului, filează într-o viteză nebună tot aerodromul, intră pe șoseaua de la Popeș-Leordeni, erau plantați salcâmi, șoseaua care venea la aerodrom, salcâmi. Intră cu avionul printre doi salcâmi, lasă aripile, îl întoarce pe dos, mai intră în ceilalți doi salcâmi, fugim repede acolo, îi ridicăm coada ca să scoatem viteazul de acolo, din carlingă. Băiatul nu avea absolut nimic, a făcut Academia Militară, probabil mă trimitea pe mine pe urmă să dobor și mă întreba de ce n-ai doborât nu știu ce dihanie din zbor, și așa se întâmplă în viață. Dar l-am întrebat noi, mă, te-ai dus tu să pui o lumânare la biserică și să te rogi pentru Messerschmitt, ăla care a inventat avionul ăsta, că dacă erai pe alt avion, acum îți făceam noi, îți cântam prohodul. Deci iată cam cum se întâmplă în viață, în aviație și nu totdeauna numai în aviație. Eu vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat. Domnule general,
mărturisesc cel puțin pentru mine, a fost un privilegiu deosebit să vă ascult, să vă văd, îndrăznesc să spun să vă cunosc. Înainte de a pune punct acestei întâlniri a noastre, vreau să îi prezint din nou pe tinerii cineaști care au fost pomeniți aici. Filmul este deci realizat de Octavian Repede. Cu siguranță veți mai auzi de dânsul și cel care ne-a filmat și nu a spus niciun cuvânt, este vorba de Tudor Porumb, tot un sibian. Mulțumim deosebit, răspundeți provocărilor de aici, filme mai lungi, alte teme, vă așteptăm, vă mulțumesc foarte mult și vă urăm o seară plăcută și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți.